Cine ești? Telemato cabrono! Bună dimineața! Cine ești? No, tranquilo! Calmate! Calmate, rabbe, de copilo mico! Domnișoară! Fai datorii boc! Domnișoară! Dă și mie o țigare! Bună, nașu! Domnișoară! Da! Uite de la mine! Nu se de bani disciplinară! Convicto! Mamă, Adi! Pune-mi și mie! Eu să mă gustă! Nu, că eu sunt... Să pui invers de țară, mai dictat, habar n-ai cu el. A, meșerii? Ia! Le mato cabrono, mi gioca, non se vuole, io vieni, te le mato. Mă iubești? No, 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 no. Mă Oh, no, iubești. uno con vedo fetele mele. Oh, mi inima de giorso, mi sto frendo. Un suso. Adi, tu ești gardian? Tu ești gardian? Da. Pupu, tu ești gardian? Ia mă. Că răspuns și nu, o zic eu. Eu n-am filmat? Da, da, Ba da, filmez. da. Tranquilo, un negoțio acolo. Ce ai, o țigare? Ce e, un gardian? Tu ești gardian? Le mato cabrono. Un figlio madre. Un figlio.